Aceasta este, dragi prieteni, promisiunea telescopului cuantic, cu care, dacă ne uităm la o exoplanetă aflată la 100 de ani lumină, vom vedea lucruri pe suprafața ei cu o rezoluție de aproximativ 50 de kilometri, adică așa cum arată aceste imagini ale Pământului. Iar dacă vom privi pe lună, vom vedea obiecte mici cât firul de păr. Iată planul videoului de astăzi. Mai întâi vom vorbi despre telescoapele obișnuite și despre limita lor de difracție. Apoi însă vom vorbi despre interferometrie stelară, adică cum putem să batem limita de difracție. Apoi vom vorbi de șmecheria de care avem noi nevoie pentru a construi un telescop cuantic, și anume teleportarea cuantică. Iar după aceea, la sfârșit, bineînțeles, vom construi împreună un telescop cuantic. Așa că rămâneți cu mine. Știu că subiectul poate este complex, dar sunt sigur că voi sunteți dintre cei mai inteligenți urmăritori de canale de YouTube din România. De asta ați aterizat pe acest canal. Ți-ai luat un telescop și nu poți să mărești cât vrei tu? Asta se datorează fenomenelor de difracție. Aveți aici formula care reprezintă în esență rezoluția unghiulară, da? Deci rezoluția unghiulară, cât de bine poți să vezi în diferite direcții, în funcție de D, care este diametrul oglinzii, și lambda, care este lungimea de undă. În cazul de față ar fi aproximativ 500 de nanometri, cât este lungimea de undă a luminii roșii. Formula pe care însă o țin eu minte și e utilă și vouă, și care iese de aici de fapt, este următoarea. Mărirea unui telescop maximă este aproximativ de 2 ori diametrul oglinzii în milimetri. Adică, telescopul meu, de exemplu, are o oglindă de aproximativ 150 de milimetri. Asta înseamnă că el mărește maxim, la cea mai bună dintre situații, de 300 de ori. În practică, ce am observat eu este că el mărește de aproximativ 150 de ori cel mai bine. Asta și datorită faptului că poate n-a fost construit așa de perfect, dar și datorită faptului că locuiesc în Olanda și am o poluare luminoasă. Să vă dau un exemplu, aici este planeta Jupiter, fotografiată de mine în cele mai bune situații, da, cu acest telescop, și se vede aici Marea Pată Roșie, pe care, atenție, nu am fotografiat-o direct. Și anume, am făcut un video al planetei Jupiter și apoi am folosit un software, Registack, cred că se numește, care a analizat toate imaginile și a scos cea mai bună imagine a planetei Jupiter cu telescopul meu și vedeți aici Marea Pată Roșie. Hai să ne imaginăm că avem un telescop optic cu o oglindă de 10 metri. Asta ar fi cele mai bune telescoape de pe Pământ, optice. Atenție! Care ar fi atunci rezoluția? Ce am putea să vedem pe lună? Și aici este un calcul făcut cu ChatGPT, care îmi spune că rezoluția cu care putem să vedem obiectele de pe lună este de aproximativ 20-30 de metri, văzute de pe Pământ în condiții ideale. Asta este o fotografie, am căutat-o pentru voi, este o fotografie făcută de Very Large Telescope, deci un telescop optic mare cu o oglindă de aproximativ 8 metri, da? Și în partea de sus vedeți un crater lunar care are o dimensiune de aproximativ 10 km. Dacă dăm un pic de zoom și căutăm și informații, vedem că rezoluția acestei imagini este de aproximativ 130 de metri. Deci e practic de 5 ori mai prost decât ne așteptam noi în condiții ideale. Deci are o rezoluție mai proastă, între ghilimele, pentru că vede de 5 ori mai rău decât ne-am fi așteptat, cel mai probabil datorită condițiilor atmosferei. Imaginea a fost făcută de pe Pământ și atmosfera creează turbulențe. Imaginați-vă că în loc de cele mai bune telescoape optice de pe Pământ, care au oglinzi de aproximativ 10 metri, am construit un telescop optic care ar acoperi toată suprafața Pământului. Diametrul lui ar fi atunci aproximativ egal cu diametrul Pământului de aproximativ 10.000 de kilometri. Ori, asta înseamnă că diametrul este de la 10 metri, cât era înainte, la 10.000 de kilometri, diametrul este de 1.000.000 de ori mai mare. Și asta înseamnă că rezoluția va fi de 1.000.000 de ori mai bună. Deci dacă înainte ne uitam cu acel telescop de 10 metri și vedeam obiecte pe lună în condiții ideale cu o rezoluție de 20 de metri, acum rezoluția respectivă va fi de 1.000.000 de ori mai mică. Asta te duce la 20-50 de micrometri, care este dimensiunea unui fir de păr. Deci, cu alte cuvinte, cu acel telescop am putea să vedem obiecte pe lună care sunt de dimensiunea unui fir de păr. Acum să zicem că luăm telescopul nostru de 10 metri
cel obișnuit și ne uităm la planeta K2-18 pe unde se spune ar putea să existe viață. Aflat de la 100 de ani lumină departare. Ne uităm la acel sistem stelar. Ce vom vedea? Păi ne spune ChatGPT cât este rezoluția telescopului. În condiții ideale este o jumătate din unitatea astronomică. Adică o unitate astronomică este distanța între Pământ și Soare. Și rezoluția este jumătate din asta. Adică dacă ne uităm la acel sistem stelar, probabil vom vedea steaua ca un punct, planeta dacă e cât de cât mai îndepărtată ca un punct și probabil altă planetă ca un punct. Nu vom vedea planetele decât ca niște puncte. Am vrut să verific asta, așa încât am căutat o fotografie făcută de unul dintre cele mai bune telescoape de pe Pământ, European Southern Observatory, da? Și vedeți aici imaginea unui sistem stelar aflat la aproape 100 de ani lumină. În partea din dreapta sus se vede locația unde ei spun că ar putea să existe o exoplanetă. Iar distanța dintre exoplanetă și stea este de aproximativ 50 de unități astronomice. Steaua nu se vede în centru pentru că imaginea din centru a fost blocată cu ajutorul, unui blocker, să spun așa, pentru că altfel am fi avut prea multă lumină de la stea. Deci ce vedem aici, în esență, în centru este steaua, iar exoplaneta se află la 50 de unități astronomice. Ori rezoluția, conform calculelor pe care le-am făcut înainte, ar trebui să fie de aproximativ o jumătate de unitate astronomică. Și se potrivește, sincer să fiu, că un pixel din imagine este aproximativ, da, să spunem, de 50 de câteva zeci de ori mai mic decât distanța între stea și exoplanetă. Deci chiar așa este. Cu aceste telescoape nu putem să vedem exoplanetele și stelele decât ca niște puncte. Acum luăm cazul telescopului nostru ideal, care este mare cât toată suprafața planetei. Facem calculul ChatGPT și ne dă rezoluția. 63 de kilometri. Deci, cu alte cuvinte, dacă ne uităm la un sistem stelar aflat la 100 de ani lumină departare, rezoluția este de 63 de kilometri. Și m-am uitat puțin pe internet și, sincer să fiu, dacă am, cu acest telescop ideal, dacă ne-am uitat la planeta K2-18b, unde se spune că ar putea să fie viață, am vedea o imagine care este foarte asemănătoare cu imaginea Pământului din spațiu, așa cum este aici. Adică am putea să vedem acolo râuri, oceane, nori, continente și așa mai departe. Am putea să vedem structura de la suprafața exoplanetei. Ei, și un ultim calcul, aici am presupus din nou că avem acel telescop care este mare cât tot Pământul. Ce vom vedea în galaxia Andromeda aflată la milioane de ani lumină departare? Ei bine, rezoluția este 0,017 unități astronomice. Unitatea astronomică, distanța între Pământ și Soare, da? Deci este o rezoluție destul de bună. Vom vedea sistemele stelare de acolo, da? Destul de bine, iar stelele și planetele le vom vedea ca niște puncte. Cum putem însă construi un telescop optic ce are un diametru mare cât toată suprafața Pământului? E clar că fizic nu putem asta. Am blocat toată lumina de la Soare, am stat în întuneric și ziua și noaptea, da? Trebuie să facem o șmecherie. Ei, șmecheria pe care vrem să o facem cu telescoapele optice este în esență aceeași șmecherie pe care au făcut-o astronomii acum câțiva ani de zile cu radiotelescoape. Când cu ajutorul radiotelescoapelor au fotografiat prima gaură neagră din galaxia M87, dacă nu mă înșel, pe care o vedeți aici. Cum au făcut asta? Ei bine, șmecheria lor a fost să iau un grup de radiotelescoape împrăștiate pe toată suprafața globului. Da? Deci am putea să spunem așa că în loc să construim un radiotelescop mare cât tot Pământul, ceea ce și-ar fi dorit ei, au folosit un mic radiotelescop aici, un mic radiotelescop aici, un mic radiotelescop aici, ca și cum ar avea o oglindă mare pentru radiotelescop, căreia îi lipsesc foarte multe elemente și abia câteva elemente rămân. Nu voi intra în detalii, cred că am un video pe YouTube, dar ceea ce au făcut ei au fost să înregistreze datele cu fiecare radiotelescop și apoi să adune datele împreună și să reconstruiască, să zicem așa, imaginea pe care ar fi văzut-o dacă fiecare radiotelescop ar fi fost un ciob din radiotelescopul acela mare cât tot Pământul. E interesant de adăugat că ei n-au acumulat datele de la toate radiotelescoapele în timp real, pe care apoi să le recombine ca și cum ar fi avut un radiotelescop uriaș care ar fi avut însă numai câteva cioburi, ci s-au folosit de faptul că undele radio care veneau de la
centrul galaxiei respective erau unde radio clasice. Și fiind unde radio clasice, nu trebuie neapărat să le combini într-un sistem de măsură, ci poți să le înregistrezi pe fiecare, pentru că, cred eu, așa am înțeles eu, poți să registrezi faza, da? Deci poți să le înregistrezi pe toate, separat, măsurând și fazele fiecărei unde radio, iar apoi să combini toate aceste date pe un calculator foarte, foarte puternic. Ăsta e un lucru. Și al doilea lucru pe care vreau să-l adaug este că dacă încerci să obții o imagine a unui telescop, în cazul de față un radiotelescop foarte mare, în care însă ai numai câteva cioburi, deci nu ai tot radiotelescopul, ci numai câteva cioburi, nu o să obții imediat imaginea care trebuie. O să obții o imagine fragmentată. Ori în cazul de față, pentru ca ei să obțină totuși o imagine cât de cât, i-au adăugat și niște modelări. Pentru a construi un telescop cuantic, trebuie să facem în esență ceea ce au făcut cercetătorii cu aceste radiotelescoape optice atunci când au măsurat gaura neagră. Adică, trebuie să avem mai multe telescoape optice împrăștiate pe suprafața Pământului, da? Și să considerăm că fiecare telescop optic este un mic ciob dintr-o oglindă foarte mare care s-ar întinde pe toată suprafața Pământului, da? Și atunci, tot așa cum razele de lumină care vin pe oglinda mare a telescopului se combină pe un fotodetector, de data aceasta ar trebui să luăm razele de lumină care pică pe diferite cioburi și să le aducem într-un singur loc să se combine. Atenție aici, nu putem să folosim metoda radiotelescoapelor, care, așa cum am spus mai devreme, au măsurat semnalul într-un loc și l-au înregistrat pe un hard disk. Au măsurat semnalul într-un loc și l-au pus pe un hard disk. Iar apoi au luat toate hard discurile și le-au dus într-un centru de date și au analizat toate datele. I-au putut să facă lucrul ăsta pentru că semnalul radio care venea de la depărtare era un semnal clasic. Asta înseamnă că putea să măsoare faza acelui semnal. Ori, cu telescoapele optice nu putem să facem așa ceva, pentru că câmpul electric, optic, variază extraordinar de repede și nu putem să-l măsurăm. Și atunci, ce trebuie să facem noi este ca să luăm ceea ce măsoară, nu, hai să zicem așa, lumina care cade pe un mic telescop, pe un ciob, da, și să o ducem într-o zonă, trebuie să luăm lumina care cade pe un alt telescop optic, deci pe un ciob, și să o ducem într-o zonă și să combinăm toate aceste raze de lumină pe un singur detector, așa cum ar fi fost într-un telescop mare ideal. Combinarea imaginilor de la mai multe telescoape optice pe un singur detector, da, asta poartă numele de interferometrie stelară. Și o să vorbim despre interferometrie stelară, însă o să vorbesc puțin despre telescoapele obișnuite, ca să înțelegem după aceea principiul din spatele interferometriei stelare. Principiul interferometriei stelare se înțelege pornind de la premisa că avem pe cer doar niște stele. Deci avem o stea drept în fața noastră și atunci lumina de la steaua respectivă, razele de lumină care vin de la steaua respectivă sunt paralele și sunt paralele cu sistemul nostru de observație și mai avem, să spunem, o altă stea în partea dreaptă sus. De acolo iarăși vin raze paralele, toate razele acelea sunt paralele, dar vin dintr-o altă direcție și ajung în sistemul nostru de măsură. Și vedeți aici două modelări pe calculator. În prima vedem cum razele de lumină vin drept din fața fotodetectorului, da? Și trec printr-o lentilă și ele sunt focalizate într-un punct, în punctul focal al sistemului optic. În imaginea aceasta, vedeți cum ne uităm la o stea care este într-o parte, da? Deci este la un unghi. De acolo razele vin tot paralel. Trec prin lentilă, în cazul de față putem să ne imaginăm că este obiectivul unei lunete, da? Iar razele de lumină se întâlnesc într-un punct. De fapt, așa am învățat la liceu. Punctul respectiv este, atenție, în planul focal al imaginii. Deci, cu alte cuvinte, dacă așezăm în planul focal un fotodetector, da? Razele de lumină care vin paralel din fața sistemului vor converge toate în centrul fotodetectorului și acolo vom vedea un punct alb, da? După care, dacă avem o altă stea mai sus, razele vin tot paralel de la steaua respectivă, numai că vor converge într-un punct focal care este pe fotodetector mai jos și vom vedea tot așa un punct alb, iar în rest va fi negru. Deci asta înseamnă imagistică, din cauza asta vom vedea pe
fotodetectorul camerei de luat vederi, vom vedea două puncte albe separate, iar în rest întuneric. Și ca să vă conving, iată aici două imagini ale unor stele binare, da? Adică stele foarte apropiate una de cealaltă. Prima se numește Albireo, iar a doua se numește Almach. Ce este interferometria stelară? Păi ar trebui să începem cu experimentul lui Young, cel cu două fante. Vedeți aici, din stânga vine o undă planară, deci asta înseamnă de la mare distanță. Aici, ce este interferometria stelară? Păi ar trebui să începem cu experimentul lui Young, cel cu două fante. Vedeți aici, din stânga vine o undă planară, deci asta înseamnă de la mare distanță. Aici razele sunt paralele, da? Și este o undă planară care merge paralel cu axa optică, da? Și acea undă planară trece prin două fante, după aceea undele respective interferează constructiv și destructiv, iar în partea dreaptă se vede o imagine de interferență. Important în această imagine de interferență este că maximul se obține chiar pe axul optic. Adică, cu alte cuvinte, chiar în centru este punctul maxim unde undele interferează constructiv. După aceea vom avea destructiv, constructiv și așa mai departe. Asta este imaginea de interferență. Am încercat, sincer să fiu, să caut o astfel de imagine cu undele planare care nu merg paralel, da, într-adevăr, deci razele optice nu merg paralel cu axa optică, ci razele care vin de la stele vin sub un unghi, așa cum am văzut mai devreme. Și atunci ar fi trebuit să am în această imagine unde planare care vin sub un unghi. Și atunci ar fi trebuit să observați în partea dreaptă, poate să fac desenul, nu știu dacă pot să-l fac, o să vedeți în partea dreaptă cum franjele de interferență se urcă în sus sau în jos. Vedem aici cum arată un interferometru stelar. Lumina vine atât la telescopul din stânga cât și la telescopul din dreapta. După care, prin intermediul unor oglinzi, este combinată pe un detector, un image detector, adică acolo poți să vezi o imagine, da? În partea de jos. Ori în partea de jos se creează o imagine de interferență. De ce se creează o imagine de interferență? Pentru că avem ceva asemănător de la experimentul lui Young cu două slituri. Cele două slituri ar fi în esență cele două oglinzi care permit luminii după aceea să se recombine. Ce înseamnă asta? Păi înseamnă că dacă lumina vine de drept în sus, deci lumina vine chiar de sus, da? Deci steaua este deasupra capului, atunci se va crea pe detectorul de imagini o imagine de interferență care este centrată chiar în centru. Da? Iar dacă lumina vine de la o stea care este sub un unghi alfa, imaginea de interferență este deplasată într-o parte, da, cu o valoare care este alfa pe 2. Este interesant că astronomii au construit pentru prima dată acest interferometru stelar cu un scop precis, și anume a măsura direct diametrul stelelor. Am citit puțin despre chestia asta, nu știu precis de ce calculul este așa, dar în esență ceea ce spun ei este că dacă ne uităm la franjele de interferență și vedem cât de repede scad, deci dacă ne uităm la anvelopa franjelor de interferență, ea este o măsură și a diametrului stelei. De ce felul ăsta putem să măsurăm în mod direct diametrul stelei. Pe ce principiu se construiesc interferometrele stelare? Păi în esență pe principiul de a combina imaginile care vin de la telescoape, de la mai multe telescoape, într-un singur loc. Vedem aici cred că este un desen al unor telescoape optice care există, sunt la Very Large Telescope și avem acolo 4 telescoape optice a căror imagine se combină într-un singur loc. Vedem aici principiul sistemului, în esență imaginea de la primul telescop trece prin tot felul de oglinzi și așa mai departe și ajunge într-un loc de măsură și la fel se întâmplă cu imaginea de la cel al doilea telescop. Amândouă imaginile ajung pe același detector, în cazul de față aflat în Interferometric Laboratory. Și aici o imagine foarte frumoasă cu drumul pe care îl poartă razele de lumină, care pleacă de la telescop și ajung în locul de măsură. Și aici este o imagine măsurată prin această metodă. Vedem o nebuloasă, Eta Carinae, care are în centru două stele și în partea dreaptă este, cred că, zona din mijloc, unde, spun ei, au reușit ca să găsească vânturi stelare foarte puternice între cele două stele. E un vânt stelar de la o stea care colisionează cu vântul stelar de la cealaltă stea.
Care e problema cu interferometrele stelare? Așa cum am văzut, un interferometru stelar este o combinație de mai multe telescoape optice, pe care le putem privi ca pe niște cioburi ale unei oglinzi a unui telescop mai mare. Deci în loc să avem un telescop mai mare, avem un ciob aici, un ciob aici, un ciob aici. Și cu cât distanța dintre aceste cioburi devine mai mare, cu atât rezoluția imaginilor este mai bună. În practică însă, problema este că dacă îndepărtezi telescoapele, devine din ce în ce mai greu ca să aduci lumina de la toate telescoapele în aceeași zonă de centru unde lumina trebuie să se combine. Și după cât am citit eu, distanța maximă este de aproximativ 100 de metri. Deci dacă ai aici un telescop de 10 metri, unul aici de 10 metri și aici încă unul de 10 metri, le poți așeza eventual la o distanță de 100 de metri, deci practic crea un telescop cu oglindă de aproximativ 100 de metri, bineînțeles ai doar niște cioburi, dar atunci dimensiunea oglinzii ar fi de 10 ori mai mare. Ori asta înseamnă că rezoluția este de 10 ori mai bună. Pentru a construi un telescop care are o arie cât suprafața Pământului, pentru că asta ne dorim, ar trebui să luăm telescoapele mici componente, cioburile, ca să zic așa, oglinzii, care sunt doar câteva, și să le îndepărtăm la distanțe de mii de kilometri. Numai că, de data aceasta, nu mai putem să aducem lumina de la unul și de la celălalt în același loc, pentru că ea se pierde pe parcurs. Și aici intervin telescoapele cuantice. Ce fac telescoapele cuantice? Ele se folosesc în esență de fenomene cuantice, de fenomene de teleportare cuantică, pentru a combina imaginile de la telescoape, chiar dacă ele sunt la distanțe de mii de kilometri. Deci cum funcționează un telescop cuantic? În esență este vorba de o combinație de telescoape care sunt împrăștiate pe suprafața Pământului. Și fiecare telescop este un ciob al unui telescop care ar fi mare cât tot Pământul și imaginile, sau nu, hai să zicem așa, lumina care vine de la telescop, de la fiecare telescop, deci de la ăsta, toate aceste raze de lumină, în esență, sunt aduse într-un singur punct. Dar nu sunt aduse prin niște tuburi, ci prin intermediul unui sistem de teleportare cuantică. Adică copiem proprietățile cuantice ale fotonului care vine la un telescop și prin intermediul teleportării cuantice le teleportăm în camera de detecție, iarăși copiem proprietățile cuantice ale unui foton care vine de la celălalt telescop și prin intermediul teleportării cuantice îl teleportăm în camera de detecție și acolo ne putem imagina că vor interfera și ne vor crea nouă imagine pe care ne-o dorim. În principiu, metoda asta ne dă rezoluții extraordinare. Așa cum am văzut, am putea să vedem un fir de păr aflat pe lună sau am putea să vedem cu rezoluție de 50 de kilometri pe o exoplanetă aflată la 100 de ani lumină depărtare, da? Asta în principiu. Pentru că în practică, bineînțeles că dacă le folosim aici pe Pământ, vom avea probleme cu atmosfera și probabil ce se va întâmpla este că aceste sisteme se pot pune și în spațiu. Și dacă le pui în spațiu, asta devine foarte, foarte interesant, atunci poți să crești distanța dintre telescoape de la mii de kilometri la milioane de kilometri și eventual chiar la 10 de milioane de kilometri. Deci, practic, să pui un telescop lângă Jupiter, unul lângă Saturn și așa mai departe, împrăștiate prin sistemul solar. Și dacă realizezi chestia asta și faci dintre ele o legătură cu teleportare cuantică, atunci atenție! Poți să ai pentru rezoluția unei planete aflate la 100 de ani lumină aceeași rezoluție, am calculat eu, pe care ne dă Google Maps pentru imagine de pe Pământ. Deci te-ai uitat pe o exoplanetă aflată la 100 de ani lumină așa cum te uiți pe Google Maps atunci când te uiți la ceva de pe Pământ. În practică sunt câteva probleme fundamentale. În primul rând, nu poți să combini toate imaginile, deci ai doar niște cioburi. În al doilea rând, pentru că folosești măsurător foton cu foton, ai nevoie de mulți fotoni, ca după aceea să ai o imagine clară. Ori îmi imaginez că asta înseamnă în principiu măsurător pentru obiecte care sunt mai luminoase. Pe de altă parte, măsurătoarea cu foton are și un avantaj și anume te scapă de zgomot. N-am detaliat chestia asta, dar mi se pare oarecum logic, pentru că atunci când te folosești de fotonii corelați cuantic, elimini zgomotele nedorite, să spunem, ale luminii din mediul împrejur, așa cum avem noi probleme cu
lumina asta a orașului când vrem să ne uităm la planete îndepărtate. Ei, lumina asta a orașului este filtrată în mod automat și scoasă afară de către sistemele acestea cuantice. Ideea aceasta a telescopelor cuantice cred că a devenit foarte discutată în urmă cu aproximativ 10 ani, iar aici am titlul articolului care a avut, după câte am înțeles eu, un impact foarte mare. Și din acest articol am preluat 2 poze cu ajutorul cărora vă voi explica cum funcționează sistemul. Vedem aici prima imagine din articol, recunoaștem cele 2 telescoape ca în interferometrie stelară și recunoaștem în partea de jos locul în care se combină cele 2 imagini. Numai că, atenție, la interferometrie stelară aveam un image array, adică obțineam o imagine. În partea de jos aveam, nu știu cât, să zicem, 1000 de pixeli pe 1000 de pixeli. Aici însă nu avem decât un singur pixel, în esență zona centrală a acelui image array. Deci avem un singur pixel. Doar că ceea ce vedem în partea din dreapta, vedem acea zonă de delay. Adică ce înseamnă asta? Înseamnă așa, dacă lumina vine de sus, drept efectiv, conform interferometriei am avea în partea centrală un maxim. Deci dacă acel delay este 0, adică acea întârziere a luminii este 0, în cazul de față am sta efectiv în zona de centru și am sta în zona de maxim a interferenței. Iar maximul interferenței se măsoară cu acest sistem, care în esență conține un beam splitter în centru și 2 oglinzi și 2 detectoare. Se determină atunci când un detector dă semnal 1, iar celălalt de 0. Deci, cu alte cuvinte, dacă avem doar o stea deasupra, lumina unui singur foton vine sub forma unui frot de undă, că acum vorbim de cuantică deja, deci acel frot de undă al fotonului vine și este recombinat pe cele 2 detectoare, atunci la delay de 0, un detector va da 1, adică va detecta fotonul, celălalt nu va detecta fotonul. Dacă însă, atenție, lumina vine dintr-un unghi, atunci vom avea o chestie de probabilitate, adică detectorul 1 va da din când în când 1, câteodată 0, detectorul 2 câteodată 1, câteodată 0. Asta pentru că, în esență, imaginea de interferență este shiftată, este deplasată spre stânga sau dreapta, așa cum am văzut la interferența obișnuită. Și asta se compensează în aceste telescoape cu acea linie de întârziere, unde scrie delay. Adică modificăm întârzierea luminii până când pe detectorul 1 întotdeauna auzim fotonul. Tic, tic, tic. Și în același moment, pe detectorul 0 n-auzim nimic. Asta înseamnă că ne aflăm din nou în centrul zonei de interferență și asta înseamnă că întârzierea delta ne dă exact unghiul sub care vine lumina de la stea. Deci, practic, facem o scanare a zonei de interferență prin ajutorul acelui delay și vedem unde este maximul, da? Și din maximul respectiv putem să ne dăm seama unghiul sub care vine lumina de la stea. Și cum funcționează un telescop cuantic? Aici este a doua poză din articol și pe asta o să o discutăm mai detaliat. În partea de sus recunoaștem frontul de undă al luminii care vine de la stea sub un unghi fi. Acest front de undă este captat de data aceasta de 2 telescoape. Un telescop este în poziția 1, al doilea telescop este în poziția 2. Acesta însă este un telescop cuantic. El măsoară proprietățile cuantice ale fotonilor, particulele de lumină care vin de la stele. Deci de data aceasta vom privi frontul de undă ca fiind de fapt superpoziția cuantică a unui singur foton care vine de la o galaxie îndepărtată și care se găsește simultan atât în poziția 1 a telescopului din stânga, cât și în poziția 2 a telescopului din dreapta. În partea de jos avem o sursă specială. Ea trimite doar un singur foton. Doar că și acest foton este într-o stare de superpoziție cuantică. El pleacă în același timp atât spre stânga, cât și spre dreapta. Deci atunci când ajunge la detectori, în partea stângă sau în partea dreaptă, acel foton va fi într-o superpoziție cuantică. El va fi atât în poziția 3, cât și în poziția 4. Atât în partea din stânga, cât și în partea din dreapta, mai vedem niște sisteme de detecție, formate de câte 2 detectori, care sunt în stare să detecteze un singur foton. Avem, deci, 2 fotoni.
Unul care vine de sus și care e într-o superpoziție cuantică între poziția 1 și 2 și unul care pleacă de jos și care este într-o superpoziție cuantică între poziția 3 și 4. Aici este formula matematică pentru starea de superpoziție cuantică a fotonului care vine de sus, fotonul astronomic. Da? Este o stare de superpoziție cuantică, adică este atât în poziția 1 cât și în poziția 2. Și vedem aici și un termen de fază, termenul φ. Acest termen de fază este în esență dat de unghiul φ sub care vine fotonul de la stele. Hai să spunem că vine de la stele, da? Este ceea ce trebuie să măsurăm noi, pentru că dacă știm φ, diferența din fază dintre cele două elemente ale stării de superpoziție cuantică, atunci în esență am măsurat unghiul sub care vine fotonul de la stea, deci am măsurat unghiul sub care se vede steaua. Uitați-vă și în partea de jos. Și aici avem o stare de superpoziție cuantică, fotonul este atât în partea din stânga, adică poziția 3, cât și în partea din dreapta, poziția 4. Doar că și aici apare un termen de fază. De data aceasta este un delay, o întârziere introdusă pe unul dintre brațe intenționat, da? Și delay-ul acesta este controlat, să spunem așa, de la un buton. Și este introdus intenționat, pentru că, cred eu, dacă mă gândesc așa puțin mai departe, dacă am reușit să facem o măsurătoare în care delta este egal cu phi, atunci în urma acelei măsurători știm cât este delta, pentru că știm cât este delay-ul, îl citim, și atunci acel delay este exact egal cu phi, deci este unghiul sub care vine raza de lumină de la stea. Apoi, dacă privim acum din punct de vedere cuantic starea celor doi fotoni, deci avem un sistem de doi fotoni, vom vedea că în esență sunt 4 combinații. Deci starea totală a sistemului de 2 fotoni este o stare de superpoziție cuantică în care sistemul se găsește în 4 situații în același timp. Fie avem 1 și 3, deci fotonul astronomic în stânga, fotonul de jos în stânga, fie avem 1-4, fie avem 2-3, fie avem 2-4. Întotdeauna este un foton astronomic, un foton de jos, doar că sunt 4 combinații pentru că fotonul astronomic poate fi în stânga sau dreapta, iar cel de jos poate fi și el în stânga sau dreapta. Avem deci un foton sus, în starea de superpoziție cuantică între 1 și 3, și un foton în partea de jos, în starea de superpoziție cuantică între 3 și 4. Vrem să măsurăm un singur lucru, faza φ a fotonului de sus, cel astronomic. În practică, alegem o fază delta pentru sistemul de corelație EPS și apoi măsurăm în continuu coincidențele de fotoni, înregistrând toate datele. După ce se termină măsurătorile, selectăm din datele măsurate cele în care s-a auzit un singur ticăit pe detectorul R1 din dreapta, să spunem, și pe oricare din detectorii L1 și L2 din stânga. Aceste măsurători pot fi interpretate ca măsurători Bell de succes. Teoria teleportării cuantice ne spune că în cazul în care ticăia R1 și R2 nu ticăia, am avut o măsurătoare de teleportare cuantică de succes. În acest caz, proprietățile cuantice ale fotonului astronomic ajuns în 2 s-au copiat în fotonul din poziția 3 ajuns în stânga, detectorul L. Mai departe, măsurătoarea din el este o măsurătoare de interferometrie stelară, cu interferență între 1 și 3. În cazul în care delay-ul delta este egal cu faza φ, interferența va fi maximă, ceea ce înseamnă că doar unul dintre cei 2 detectori ticăie, mereu același. Deci, în esență, trebuie să modificăm delay-ul delta până când ajungem în situația ca în măsurătorile selectate din R1, măsurătorile Bell de succes, doar unul dintre cei 2 detectori L1 sau L2 să ticăie mereu. Atunci valoarea lui delta este egală cu valoarea lui φ. Cheia este, după cum vedeți, interpretarea de teleportare cuantică dată măsurătorii. Ea este posibilă aici, cred eu, datorită indiscernabilității fotonilor. Teleportarea cuantică am detaliat-o și eu în cartea fizică povestită, dar acolo se corelează 2 fotoni. Pe când aici, sursa de corelare EPS pune doar un foton în stare de superpoziție, fie spre stânga, fie spre dreapta. În practică, asta se realizează trimițând un foton către o oglindă și, în interpretarea clasică, el fie se reflectă, fie trece prin oglindă. În cazul cuantic, face ambele lucruri simultan. Concluzii. Și am ajuns la sfârșitul acestui video, un video, a zice că plin de frustrări. Aici sunt articolele la care m-am uitat, inclusiv articolul la care am făcut referire, și la toate a fost greu de înțeles.
mi-am dat seama ce înseamnă de fapt cu adevărat să fii cercetător, să-ți faci meseria cum trebuie. Ca să înțelegi un astfel de articol, da? Să-l înțelegi bine, chiar îți ia câteva zile. Pentru că trebuie să te uiți la referință, trebuie să înțelegi fiecare punct și așa mai departe. Și asta este în esență o chestie de cercetare. Și ăsta, sincer să fiu, a fost momentul când am invidiat inteligența artificială, pentru că mi-a spus că poate inteligența artificială reușește să explice fenomenul, că e mult mai inteligentă decât mine. Am folosit însă câteva instrumente de inteligență artificială, inclusiv notebook-ele, fără însă să-mi dea o explicație cu care să fiu mulțumit. Deci notebook-ului ele mi-am dat articolele, i-am dat și articolul ăsta original, l-am rugat de nu știu câte ori să încearcă să-mi explice cum are loc acolo teleportarea cuantică, numai că textul era foarte, foarte complex. Probabil că el îl înțelegea, eu n-am reușit să-l înțeleg, așa că asta este. Am ajuns în situația să invidiez inteligența artificială că este mai inteligentă decât mine și decât noi și că probabil ea va fi viitor. Mi-am mai dat seama de ce videourile mele în care vorbesc liber ies foarte lung. De multe ori pentru mine este o bucurie pentru că citesc articolele respective și chiar îmi face plăcere. Aflu ceva nou. Deja mi-am ajustat modul de lucru pentru că înainte să înregistrez, trec prin articole pe care le citesc, iau pozele și le pun într-un fișier Word, în așa fel încât atunci când trebuie să fac referire la o chestie tehnică, vă arăt și vouă pozele respective să fie mai clar. Ei, și cu asta am ajuns la sfârșitul videoului de astăzi. Eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool. Dacă nu v-ați abonat încă, o puteți face apăsând pe acest buton de abonare. Ne vedem data viitoare, până atunci vă doresc numai de bine. La revedere!